Acum 8 ani eram prizonier într-o viață pe care nu o alegeam și pe care nu o puteam controla. Munceam prea mult fiindcă fusese învățat că am valoare dacă sunt silitor și fac ce mi se spune. Aveam succes la job chiar dacă mi se părea că majoritatea lucrurilor pe care le fac nu au sens fiindcă nu ajutau pe nimeni. Și îmi distrăgeam atenția de la golul din interior cu tutun, distracții, social media, internet, mâncare. Mâncam ca să mă simt bine, nu ca să mă hrănesc. Acum, după 8 ani, sunt altă persoană, de asta vă vorbesc aici, și toată viața am cercetat mintea umană, dar a trebuit să trăiesc schimbări radicale ca să înțeleg cum ne putem schimba noi oamenii. Acum, în prezent, cine de aici folosește măcar uneori Instagram? Mâna sus, hai, cu curaj. Aproape toată lumea, nu? E normal. Și e normal și să ni se întâmple să stăm prea mult. Să vrem să stăm 2 minute, să treacă 15 minute de scrolling. Să ne trezim cu telefonul în mână că am intrat pe Instagram, deși nici nu ne gândisem să facem asta. E aproape ca o compulsie inconștientă, o facem fără să vrem. Chiar dacă Instagram, ca și celelalte rețele sociale, este asociat de numeroase studii cu anxietate, depresie și probleme de imagine de sine. Însă tot o facem fără să vrem. Acum, cine de aici mănâncă măcar uneori dulciuri? Zahăr, miere? Hai, cu curaj! Toată lumea o face, nu? Și mai mult decât la Instagram, ni se întâmplă să exagerăm. Cine de aici nu a vrut să ia o pătrățică, una mică, de poftă, și să se trezească că a mâncat toată ciocolata și se duce să mai cumpere una? E, din nou, ca o compulsie inconștientă. Deși studiile arată că zahărul este o cauză pentru diabet, obezitate, hipertensiune, boli de inimă, ne deteriorează ficatul, ne deteriorează digestia, este implicat în foarte multe tipuri de cancer și mai nou este asociat și cu Alzheimer, boala în care ne pierdem mintea. Și zahărul, Instagram sunt doar 2 exemple. Dacă vă examinați cu atenție viața, veți descoperi că sunt multe astfel de comportamente pe care nu le alegem. Ni se întâmplă să facem lucruri, fără voia noastră. Dacă aș fi poet, aș spune că e ca și când suntem uneori posedați de o maimuță sălbatică care face din noi orice vrea. Cam absurd, nu? Doar că e adevărat. Chiar suntem posedați de o maimuță sălbatică. Se numește inconștient. Maimuța noastră sălbatică, inconștientul, nu vrea decât să se îndoape cu dulciuri până îi se face rău, să stea pe Facebook și Instagram toată ziua să primească like-uri și să vadă ce face toată lumea, să ne piardă nopțile cu videouri și gifuri amuzante și când e tristă să se ducă să ne cheltuie toți banii pe haine sclipicioase de care se plictisește după 2 zile. Cam periculoasă maimuța asta și irațională, adică face lucruri care ne fac rău. Și cam așa și vedem inconștientul de obicei, ca pe ceva irațional, de neînțeles și periculos, pe care trebuie să-l suprimăm, să-l controlăm. Dar inconștientul nostru este moștenirea noastră ca oameni. Nu putem să-l excizăm, nu putem să-l suprimăm, oricât poate am vrea. Și astfel, calea pentru mai bine este, cum zice doctorul Jung foarte frumos, până când faci inconștientul conștient, el îți va conduce viața și vei numi asta destin. Așa că haideți acum să facem inconștientul conștient, să aruncăm niște lumină asupra acestei maimuțe sălbatice. Și pentru asta trebuie să ne întoarcem un pic în timp. Fiindcă specia umană, Homo sapiens, existăm cum suntem acum de cam 200.000 de ani. Și haideți să comprimăm acești 200.000 de ani în 24 de ore. Ziua istoriei Homo sapiens, pe care o avem aici, pe acest grafic, de la stânga, de când am apărut la miezul nopții, până la dreapta, următorul miez al nopții, ziua de azi. Și în majoritatea acestei zile, oamenii făceau cam aceleași lucruri. Vânau și culegeau plante sălbatice în grupuri,
le găteau la foc, făceau sex, făceau artă și se răspândeau încet, încet prin întreaga lume. Asta până la 22-48, când unele din aceste grupuri de oameni au inventat și adoptat agricultura și cu ea au apărut primele state care au dus la lanțul de schimbări care a dus la ziua de azi și TEDx. Una din aceste schimbări a fost la 23-32, când regina Elisabeta I a înființat prima industrie de zahăr în coloniile britanice și deci este direct responsabilă pentru cele 50 de tipuri de bomboane pe care le găsim acum în supermarket. Mai trece timpul. De-abia de acum 10 minute am început să folosim electricitatea, de-abia de acum 3 minute internetul și de-abia acum 1 minut Facebook. Și trebuie să recunosc, graficul acesta este greșit. Fiindcă ca să pot să vă arăt aceste repere, a trebuit să-l distorsionez. Istoria umană arată de fapt așa, în care 90%, partea albastră, eram vânători-culegători în epoca de piatră. Toată istoria modernă, de la invenția agriculturii, este acea dâră roz și dacă vă uitați cu atenție, este și o dungă galbenă în dreapta de tot. Aceea este toată istoria de când am inventat internetul. Și ce legătură are asta cu inconștientul? Păi, inconștientul nu este ceva irațional sau magic. Inconștientul a apărut ca noi să supraviețuim. Este literalmente un motor de supraviețuire. Și inconștientul a evoluat ca noi să supraviețuim unde? În epoca de piatră, fiindcă aceasta a fost istoria umană. Și cum face asta inconștientul? El are un model ca o hartă foarte detaliată a lumii și folosește acest model hartă ca să decidă să facem comportamentele care ne maximizează șansele de supraviețuire. Fiindcă dacă n-ar fi făcut asta, n-am fi fost acum aici. Dacă erai în epoca de piatră și auzeai într-un tufiș un zgomot, inconștientul tău te făcea instant să alergi în cealaltă direcție, pentru că aveai mult mai mari șanse să supraviețuiești dacă nu erai lângă un tufiș unde ar fi putut să fie un tigru. Toate bune și frumoase, de-aia încă existăm pe planetă. Problema vine din disproporția acestui grafic, fiindcă inconștientul nostru se schimbă încet. El evoluează la un ritm biologic. Și deci inconștientul nu a reușit să-și adapteze, să-și updateze harta la lumea modernă. Și astfel, în prezent, suntem conduși de o maimuță sălbatică, inconștientul, care ia decizii în lumea modernă, dar folosește un model, o hartă, care era bună pentru epoca de piatră. Și fiindcă modelul este diferit de realitate, bineînțeles că și deciziile se dovedesc a fi foarte des dăunătoare pentru noi. De ce stăm atât de mult pe Instagram și pe Facebook? Fiindcă în epoca de piatră, dacă te dădeau afară din trib, mureai. Și astfel, inconștientul nostru a devenit extrem de sensibil să primească validarea și aprobarea celorlalți. Și de asta acum alergăm după like-uri. De ce ne confruntăm acum cu aceeași numită criza atenției? Toată lumea ne fură atenția, aplicațiile, site-urile, notificările, știrile. Pentru că în epoca de piatră existau două tipuri de notificări. Fie că s-ar putea să fie hrană în apropiere, fie că s-ar putea să fie ceva care să omoare în apropiere, ca un leu. Și astfel, inconștientul, maimuța noastră, a devenit foarte sensibil la orice fel de notificare. Și când primește o notificare pe Facebook, este literalmente o situație de viață și de moarte pentru inconștient. Și de ce mâncăm zahăr? Pentru că, în epoca de piatră, singurele surse de zahăr erau fructele și mierea. Și fructele erau foarte rare și oamenii, când le găseau vara, se îndopau cu ele. Și o făceau ca să supraviețuiască, fiindcă vara, cu fructe, ei făceau rezerve de grăsime cu care apoi să supraviețuiască iarna când era mai puțină hrană și aveau foamete. Acum, în prezent, avem zahăr peste tot timpul, facem rezerve de grăsime peste rezerve de grăsime, dar nu mai vine niciodată iarna în care să le consumăm. Și pare din aceste trei exemple că maimuța, inconștientul, ok, e rațională, dar tot ne face rău și poate tot ar trebui să o punem la punct, să o controlăm. Dar
dacă ați încercat vreodată să schimbați ceva doar din voință, știți că nu prea funcționează. Când maimuța crede că trebuie să facă ceva ca să supraviețuiască, nu o vei opri. Însă, poți să o convingi să facă altceva, spunându-i o poveste diferită. Și una din schimbările pe care le-am făcut eu este că de 6 ani de zile nu am mai pus gura pe zahăr. Deloc, niciun fel de zahăr, nici miere, nici fructe, nici îndulcitori, nici sucuri, nici zahăr ascuns prin tot felul de chestii, nimic. Deși mâncam foarte multe dulciuri înainte. Și lumea de obicei când aude asta îmi spune: wow, ce voință de fier! Sau eu n-aș putea face niciodată asta. Dar nu sunt deosebit, nu am o voință extraordinară, pur și simplu i-am spus maimuței mele o altă poveste. O poveste care începe cu Calea Lactee. Calea Lactee este atât de mare, are atât de multe stele, încât sistemul nostru solar nu este nici măcar un punct pe această imagine. Însă, în creierul fiecăruia dintre voi sunt mai multe sinapse decât sunt stele în Calea Lactee. Mecanismul uman este incredibil de complex. Suntem departe de a-l înțelege pe deplin. Și fiecare respirație, fiecare gând pe care îl aveți este un miracol. Un miracol în care peste 50 de trilioane de celule diferite din corpul vostru interacționează perfect sincronizat, într-un dans coregrafiat, astfel încât voi să trageți o gură de aer, să aveți un gând. Acest mecanism, fiindcă este complex, este și fragil. Și zahărul este o mâzgă. Este o mâzgă pe care o turnăm peste mecanismul complex al corpului uman. O mâzgă care încet, încet ne încleiază mecanismul corpului, care încet, încet merge mai greu, nu mai reușește să facă acele interacțiuni la fel de bine și se încleiază și se încleiază și în timp, până la urmă, se oprește. Murim. Cine de aici ar mânca mâzgă? Nimeni, nu? Nici maimuța mea nu vrea să mănânce mâzgă. Și de asta nu mănânc zahăr. Să vă explic ce am făcut. Acolo în stânga este imaginea, modelul obișnuit al zahărului. Maimuța de obicei consideră că zahărul este energie de supraviețuire, deci vrea să-l mănânce tot timpul. În dreapta este modelul maimuței mele, fiindcă am convins-o că zahărul este mâzgă. Și fiindcă este mâzgă, maimuța, ca și voi, nu vrea să îl mănânce, fiindcă i-ar scădea șansele de supraviețuire. Și astfel, acum, nu mănâncă zahăr cu 0 efort de voință din partea mea. De fapt, nici n-aș putea, prin voință, să o oblig să nu mănânce zahăr. Sau să facă orice, de fapt. Fiindcă, ca să o conving, am folosit conștientul. Însă conștientul nostru nu este, cum poate ne place să credem, stăpânul absolut. Șeful inconștientului, el decide tot. Cum am văzut, facem multe lucruri fără să vrem conștient. Însă conștientul este ceea ce ne-a permis să creăm lumea modernă. Fiindcă conștientul îți explică lumea din jur și acțiunile tale. Este povestitorul vieții noastre. Maimuța alege să facă ceva și apoi conștientul vine și explică de ce ai făcut acel lucru și apoi explică și tot ce se întâmplă. El spune continuu povestea vieții noastre. Și aceasta duce la ceea ce Yuval Noah Harari numește realitățile interpersonale, care au fost critice ca să avem smartphone-uri și TEDx. Și ca să schimbăm ce face maimuța, conștientul nu poate să-i zică nu mai face asta acum. Însă conștientul poate să-i spună o poveste nouă care să schimbe modelul maimuței și astfel maimuța singură să decidă data viitoare să facă altceva. Cum povestea cu mâzga a convins-o pe maimuța mea să facă altceva. Și vreau să mai arăt un exemplu. Fumatul. Toată lumea știe că fumatul e nociv. În medie, un fumător pierde 10 ani de viață față de un nefumător și totuși doar în România peste 5 milioane de oameni fumează. Unii probabil că ar vrea să se lase. Și de ce nu o fac? Fiindcă ziua pentru un fumător
arată astfel. Acele dungulițe mici, roz, sunt momentele când fumează. Pentru orice fumător, momentul când fumează este un moment de plăcere. Zonele gri sunt momentele când nu fumează. Și pentru orice fumător există o parte mică din el care simte neplăcere când nu fumează, simte o anxietate, așteaptă următoarea țigară. Și când îi spui unui fumător să se lase de fumat, asta își imaginează că se va întâmpla. Că practic din ziua lui va trebui să renunțe la toate momentele de plăcere și să trăiască în fiecare minut, în fiecare zi, toată viața, doar cu neplăcerea aia, cu anxietatea aia. Normal că aproape nimeni nu se poate lăsa din voință, e oribil. Devine mult mai ușor dacă îi spui o altă poveste maimuței fumătorului. Și anume poți să explici că un nefumător nu are dependența de nicotină pe care o are fumătorul. Și deci, în realitate, ziua unui nefumător arată așa. Nefumătorul pur și simplu se simte bine tot timpul, nefumând. Când maimuța fumătorului acceptă această poveste, devine mult mai ușor să se oprească, fiindcă nu mai pierde nimic, ci câștigă senzația de bine toată ziua. Și am vorbit de zahăr, de tutun, de Instagram, însă realitatea este că această incongruență între modelul maimuței care ne controlează și lumea reală este la baza majorității problemelor pe care le avem colectiv ca societate. Este cauză pentru majoritatea dependențelor, multe din epidemiile de boli cronice cu care ne confruntăm, consumerismul, poluarea, efectele negative ale stresului, discriminarea, xenofobia, inegalitatea și mult din violența din lume. Poți să spui într-un fel că maimuța este cauza a mult din nefericirea vieților noastre a tuturor. Dar maimuța este și soluția. Fiindcă atunci când încercăm să schimbăm lucrurile astea, când încercăm să le abordăm, ne lovim de o problemă, și anume, comportamentele care duc la astfel de probleme sunt urâte. Ești un om rău dacă discriminezi, ești un om rău dacă contribui la poluare. Și fiindcă credem că noi suntem decidenții a tot ceea ce facem, ne blocăm imediat în această percepție că este rău și ne blocăm în sentimentul de vinovăție. Ne simțim vinovați pentru aceste lucruri și aruncăm vina pe alții. Însă, înțelegând modelul maimuței, putem face un pas înapoi și putem înțelege că toate aceste lucruri nu sunt decizia noastră conștientă. Se întâmplă din cauza unei maimuțe sălbatice din interior, care are un model învechit al lumii, care duce la comportamente care au astfel de consecințe, dar nu din răutate. Pur și simplu este învechit modelul. Și astfel putem să le înțelegem și să începem să le rezolvăm fără să ne mai blocheze vinovăția. Și astfel vreau să vă las cu un îndemn și un răspuns cumva la titlul prezentării mele. Cum ne schimbăm? Simplu. Schimbăm povestea. Schimbă povestea, schimbă viața. Este atât de simplu. Dacă poți schimba povestea maimuței, îi schimbi modelul și maimuța va lua alte decizii pentru tine. Și nu este complicat, dar e complex. Cea mai mare barieră pe care o avem este că noi conștient gândim în limbaj. Folosim cuvinte, folosim concepte abstracte, logică, numere, dar maimuța, inconștientul, este moștenirea noastră de demult. Este de dinaintea limbajului. Când vorbești cu maimuța, cu inconștientul, concepte abstracte și cifre, nu înțelege nimic. Fiindcă maimuța nu operează cu limbaj. Maimuța operează cu senzații, cu emoții, cu tipare, cu pattern-uri și astfel, ca să îți schimbi povestea și să schimbi viața, trebuie să spui o poveste care să o convingă pe această maimuță. Maimuța interiorul nostru, care este până la urmă, în esență, un animal sălbatic care nu vrea decât să supraviețuiască de pe o zi pe alta într-o lume periculoasă. Dar dacă îi schimbăm povestea maimuței, moștenirii noastre, maimuța ne va face o viață mai bună și un viitor mai bun pentru noi toți. Schimbă povestea.